Salutare tuturor! Eu sunt alături de Ale și ne jucăm din nou un meci de survival games. Hai, unde vrei să intri? Highway, Excavation Hai pe Highway. 0, Stampede Holiday Resort. Holiday Resort. Nu, în niciun caz Holiday Resort. Hai pe Highway. Hai pe Highway. Ok, am intrat. Ok, suntem aici împreună, începem 2 minute jumate. Da, și facem din nou timp de 2. Și sper să nu mai murim. Am jucat meciul off camera și am câștigat eu un meci și Alex un meci. Da. Eu dau slash mod. Eu dau slash mod. Așa. Așa. Fiindcă sunt băieții jucău și încet. Uite, tot aici am spawnat, vezi? Mergem la hambarul ăla? Sau la turn? La hambar. Ok. Mergem la hambar. Da, de data asta mergem încolo. Păi încolo. Încolo, ok. Deși atent, de unde ești tu? În stânga. În stânga, Da, da. Nu, nu în stânga, mă, în dreapta. Dreapta e încolo. Încolo? Păi dreapta nu e încolo și stânga încolo. Ba da, mă. Păi hai spre dreapta. Deci am să mergem încolo, da, mă rog. Unde sunt eu încoace? Da, încolo. Așa? Așa? Da. Ok. De-aia n-am ajuns la hambar. Sau putem să mergem și încolo sau intrăm direct în pădure și gata ca să îi ocolim pe ea nebunii. Ok, ok. Păi îți dai seama că toată lumea vrea să vină acolo, nu? Da, realizez Eu filmez? că sunt numai 4, Da. nu? Pe bune? Da, uite-te și tu, pe lângă mine sunt. Vezi? Da, mă, suntem cu 4. Da, 5. sunt 5. Hai că intră băieții. Da, O să hai că fiu mai e meci un ușor. minut și în ultimul timp. Dacă rămânem decât noi doi, ce facem? Noi doi? Da. Ne batem. Păi ce, n-am mai rămas odată așa? Ne-am câștigat eu atunci. A, ba da. Încercam să îi batem pe ceilalți și după s-a mai pus una pe lângă tine. Pe bune? Pe lângă tine, da. A, da. Cum îi spune? Nu-i niciuna acum. Killer Girl 78. Da. Deci știți, am intrat în deathmatch Hai și că am eram intrat o grămadă. eu cu Alex contra unuia cu VIP și ne-a bătut la pe toți. Da. Adică pe amândoi. Avea VIP Plus. Mă rog, VIP. Dă încolo. Da, încolo. Deci Bine că nu intrăm... niciunul cu VIP până acum. Exact. Nu e? Nu e? Mama, au lansat artificii aia. Am auzit. Hai că începem. Hai să începem. One. Mamă, cât ți-am Hai, intrat la în ce meci, ai văzut? Mamă, cât de repede se duce la rezeptat. Eu. Am luat diamond. Am luat gol. Sabie. Eu n-am nimic. Hai fugim, hai Să fugim, hai fugim. Eu n-am mai nimic. Haide, vii după mine? Vin. Uite chestul. Oho, hai că am găsit ca lumea în el. Hai, fugi. Hai să facem în chest. Eu fug. Hai. Mă vezi? Te văd, vin după tine. Ok. Mamă, mai suntem 14. Sunt o grămadă, da. Și asta nu-mi place. Băi, nu știu mapa. Să nu știu că începe să plouă. Uite un chest. Hai că mai sunt chesturile astea de lângă... știi, de lângă turnuri. Uite-l aici. Tu unde te-ai dus? Unde te-ai dus? Sunt lângă o tur din asta. Te-am pierdut. Hai că sunt full gold aproape. Te-am pierdut. Eu sunt aici lângă mașini, nu știu. A, ești pe autostradă tu. Da. Hai că vin și eu pe autostradă acum. Mamă, mai suntem morți. Oh, Sunt la capătul mapei. la capătul mapei? Da, uite. Ok, hai că vin și eu acum acolo. Da, avem prin pădure. Mamă, ce chest sunt pe aici, uite un chest. Mama, am găsit sabie. Gata, am sabie, Alex. Și eu am. Trebuia să încerc mie, că-ți dropam una de stone. Pe unde vii? Păi și eu de stonă. Am și arc. Eu am și de gol și de... Hai mă, vii. Da, mă, dar vin acum spre capătul mapei, tu nu vezi? Sunt aici la... Șase minute deathmatch. Nu știu, merg și eu pe mine asta. Stai, mă, acolo să vin și eu. Hai să iau chestul.
Te-am mai găsit și un chest. Hai că l-am luat, dar nu prea e nimic mare lucru. A, uite că am găsit tot asta. Mi-am doar mâncare. Dacă vrei, îți dropez o sabie de gold. Nu vreau, am și una de stone. Uite alt chest. Ia să vedem. Nu e nimic interesant în el. Mam, uite încă un chest aici. Doamne ferește să ne gândim cu invadă slayer ăsta. O buț de... Hai mă, unde ești? Acum eu sunt lângă margine pe aici. A, uite alt chest. Tu ești pe la spawn? Nu știu mă, pe la niciun spawn. Spawn e încolo. Hai mă, pe aici. Unde? Știi mă unde e autostrada aia? Știu unde e autostrada. Unde sunt camioanele alea galbene? Eu nu văd niciun camion galben pe aici. Da, din Înseamnă că tu ești în capătul opus. Ești în celălalt capăt, da. Păi ce fac singur? Mamă, ce timp facem și noi, senzațional. Știu, frate, rămâi acolo unde ești, dacă nu se ia nimeni după tine. Nu cred. Mamă, dar e imposibil să păstrezi și tu o linie fixă pe aici. Da, știu. Uite ce-ți. Și acolo e un chest. Dar nu e nimic interesant. Bă, ce dracu e acolo? Bă, rămâi pe aici, pe lângă margine. Pe lângă margine sunt. Ok. Oarecum. Hai că s-au umplut toate chesturile. Încerc să vii la spawn? Hai la spawn. Păi dar nu știu pe unde e. Uite chestul. Nu e nimic interesant, mă rog. Hai că-l găsești tu. Deci sunt aici la camioane. La spawner? Nu, iau pădure și vin. Trebuie să ajung eu undeva. Pe aici am luat. Mamă, mai suntem 4. Știu. O să fie un termici ușor, cred. Dar e băiatul ăla care ia tot. Eu sunt la un turn aici. Ce turn? La Eoliana aia unde La sunt. câta? Nu știu. Încerc să fiu la spawn. Hai mă la spawner. Care dă mă în mine? Stai că dă una disperată în mine. Mamă, ce are asta, mă? Nu pot să vin să te ajut. M-a omorât. Nu pot să vin să te ajut. Mă rog, pe mine m-a omorât că avea Iron X. Pe bune era... Stai, un pic. Lasă ușa deschisă. Nu știu, sunt pe aici la... Uite-l văd. Îl vezi? Vezi că e unul cu Iron X. Uite-l acolo. E full golden de așa ceva. Aia e. Uite. Asta e? Aia, da. Mamă, uite ce repede se duce. Are hack, mă, că n-are cum să meargă așa repede. Uite și tu ce repede merge. Vreau să-mi pună foc. Ah! Mamă! Are hack! Are hack, e clar. Are hack! Nu se poate. Uite-te și tu. Dar nici nu pot să o ating. Uite-te. Mamă, deci am dat în ea și nu puteam să o ating, pur și simplu. Sau era un el, nu știu. Ok, cam atât și cu acest episod. Eu am fost la Orange împreună cu Alex, iar noi ne revedem data viitoare. Pa, pa! Pa, pa. Let's go.